Hei, bună ziua, e Raul și să ne jucăm Minecraft. Să începem. Aici. O, da, un loc frumos am picat. Aici ne trebuie lână roșie, lână albă și lână neagră. Așa, ne trebuie. Ne trebuie unul de ăsta black. Trebuie de ăsta. Opa. Așa, și acum ne trebuie... O, hai mă, taci tu, Maia. Așa, aici ne trebuie după aceea câte am pus. 1, 2, 3 și acum pap, pliplum. Așa. Acum să începem. Și uite că ne trebuie și de asta. Lână galbenă. Așa. Opa. Să începem cu alb. Au plecat bunii? O, așa. Și acum trebuie așa să facem așa. Maria! Da! Ai strigat ceva? Maria, te-am strigat? Mama! Tu m-ai strigat? Mama! Papa, lasă acum, că e frig, să arăt? Da, în viață. Papa! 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 Nu mă duc! Opa, scuzați-mă. Du-te tu! Papa! Așa. Acum așa trebuie să cam... ce să zic mai bine. Le dau astea jos de aici, că așa arată mai bine, nu? Da. Acum trebuie să pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 lână albă, 8 blocuri de lână albă. Și acum dăm cu lână roșie. Pam, pam. Nu știu cum o să iese. Ce să zic și eu. Așa cum trebuie. Taci, Maria! Hai, mama, taci tu, Maia! Așa, și acum ne trebuie... Mama! Aici. Opa! Hai, mai stai. Bunii! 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 Zi la Maia! Bun, așa. Trebuie lână neagră. Wow! Bun, așa. Trebuie lână de asta și după aceea dăm iar un strat de lână roșie. O, stați, fraților, un pic, că nu fac așa. Și dau iar un strat. Bunii! Zi la Maia, ia-o! Așa, dăm aici în cuplovizul ăsta. Așa, după aceea dăm aici cu lână albă. Bun, așa. Acum. Hei. Bun, și acum luăm de ăsta și punem așa. Hai, Maia. Nu știu. Cu de asta mai bine. Bun, nu știu dacă se poate să văd. Nu se poate, te mai trebuie.
cursă. Dacă fac aici, da, fac așa, mai bine. Ce moș. Merge să pun, frate. Acum cred că merge. Și acum așa. Așa. Bun, și acum trebuie aici să fac un strat. O, stai un pic, stai. Stați un pic așa că aici trebuie să pun luna. Bun, și acum trebuie luna albă. Și acum opa. Trebuie sus. Bun. 1, 2 și punem încă un strat. Sus și așa. Hai mă, frate! Tu greșești pe telefonul ăsta, e al unui coș și l-am udărit. Nu știu, că sora mea. Dar ești bun acum așa. Trebuie sus. Bom și bam bam. Ce moș Crăciun. Asta este... Eu scuzați-mi că am pus pe aici. Asta este barba moșului. Barba moșului și mă duc să acopăr aici. Așa. Trebuie să acoperim. Bun. Ce să zic? Arată bine, nu? Dar acum... Și acum aici 1, 2 și acum trebuie 1, 2 3 4 5 trebuie alb 5 de la acolo. Frate, ce sună așa? Bun, și acum trebuie... Ce muș. Bă, frate. Nu atât bine, dar... Nu. Ce să zic. Să facem asta. Ce să zic. Atât bine. Nu? Tu ce faci? Tu nu mai faci Moș Crăciun și un brat. No, bine, acum ne trebuie. De asta roșu. De asta. Verde. Trebuie verde. Baia! Trebuie verde. Și... Au, bunii! Mi-au dat! Maia! Așa, frate, acum să începem aici ca să dăm o detaliu și... Foarte obraznic. Trebuie... Au! Ai, mă, mi l-a blocat telefonul! Păi ce faci tu? Tu! Ce faci tu, dar nu-i voie? Tu nu-i voie, tu. Opa.
Mă, Raul, Ce? uite la mine. Dar mă auzi? Da, te aud. Stai cu mine. Ce? De ce faci așa la bunii? Nu ți-e rușine să-i faci așa? Ha? Îți zic, Că nu, nu, bunii te-au crescut pe tine. nu, știi de ce nu? Că aș putea să iau eu, dar nu e al meu. E nepot, nu, că vai de mine că nu pot să-l cârpesc, că pot să-l cârpesc. Nu, bine, stai și un pic. Zic la Bianca, să vadă și cu tine. A, bine, să începem. Așa, cum avem aici să facem un brad? Ai, Maia! Ne trebuie ăsta negru, plac. 2, 3, 4, 5 și hai, frate! 1, 2, oh, Maia, cad! Maia! Ai tu! Bă, de ce o fac? Așa. Acum stai cu minte. Da! Maia! Te-ai bătut? Da. Narziarius. Tu copilă! Ce bad mi-am făcut! Stai, Maia! Să-i bag bun! Bă, dar nu mă las! Lasă, bă! O, frate! Mai dă-te! Bă, m-a săturat, frate! Pun mai mult sus aici, placă mai multă. De ce e așa de mult? Așa cum trebuie. Gata! Asta este un brad și un... Nu știu. Ce brad. Așa. Aici îmi trebuie pop, plep. Și acum îi mai trebuie pom, pece, pece, bun, și acum încă trebuie să spargem încă una. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asta e bine, nu? Și acum trebuie aici sus. Bun, și acum sus. Trebuie Pipi, Coco, Lino, Saniano, Planiano. Bă, da. Nu, bine. Să vă abonați. Bună ziua, așa. Să vă abonați, să-mi dați un like sau dislike, de multe like-uri. Și scriem un comentariu dacă vreți să fac un videoclip cu voi sau voi vreți să faceți un videoclip cu mine sau așa. Bye, bye!